aproape, dăm porumb de calitate, 24 de carate. Eu sunt Gică mondialul ce disperă litoralul. Pentru blonde și roșcate, dau porumbul pe la spate. Pentru domnii cu chelie, punem fără pălărie și mai dau pe datorie. Azi cu bani, mâine fără bani. Dacă ești virgină, eu ți-l dau cu vitamină. Vitamina A și B pentru toate doamnele. Dăm un bip în SMS-ul ca să-ți las numărul meu. Cu sărică, deservez la păsări la păturică. Ia porumbul și coceanul, că am mâncat și tăriceanul. Ia porumbul, nu-ți dau restul, că e criză la Băsescu. Maestru Gică mă numesc, ca la alte te servesc. Avem 2 la 1 kilogram, mâncare de baștan, să samen cu sandocan, să te bați cu chichicean. Dai la mare dezbrăcată, eu aștept să-mi faci o vrajă. Eu aștept să-mi faci un semn, te servesc pe Sististoria. Te servesc în stil Armani ca să moară cu. Ia porumb dulce ca bana, că-i mai dulce ca bombana. Și atunci când am ce face, îți dau cu sare stil Versace. Ia priviți care șuvițe, o servesc cu paifițe. Ia porumbul, îți dau și restul, te servesc ca pe Băsescu. Cu porumbul de mătase, te servesc ca pe Năstase. Dar ar pofta în burta ta, să scoți banii din saltea, să cumperi fiertura mea.